Salutare tuturor, celor mici și celor mari. Voi citi povestea intitulată De ce are zebra dungi? O poveste din sudul Africii. Cu mult timp în urmă, pe când lumea era la început, zebra arăta foarte diferit. Avea trupul fin și alb, o coamă albă și aspră și o coadă albă înfoiată, fără nicio dungă. În acele zile din tâi, soarele strălucea cu putere și rare ori ploua. Aerul era fierbinte. Pământul era uscat. Zebra tângea după o gură de apă proaspătă și răcoritoare. mi atât de sete! Din fericire, zebra știa unde să găsească lacul plin cu apă rece și limpede. Din păcate, un babuin egoist îl găsise și el. Babuinul voia toată apa din lac. Ea mea, nu mai ea mea. N-am să-l las pe nimeni altcineva să bea de aici. Cum pot să le țin pe celelalte animale la distanță? Babuinul privi în jur, apoi a început să adune brațe întregi de crenguțe uscate. Babuinul strânse crenguțele într-o grămadă neorânduită și le dădu foc. Flăcările portocalii șuie rară și trosniră și pocniră ușor. Asta ar trebui să fie de ajutor. Chicoti babuinul Focul ardea luminos când sosi zebra. Când zebra se apropie, babuinul începu să sară de colo-colo și țipă. Pleacă! Apa asta e a mea! De ce? întrebă zebra curioasă. Pentru că am ajuns aici primul, izbucni babuinul. Acum pleacă, altfel ai să regreți. Zebrei nu era teamă. Poartă-te frumos, babuin bătrân. Apa aceasta este pentru toți. Nu, strigă babuinul. N-am să las pe nimeni să bea din ea. Mai vedem noi, necheză zebra lovind pământul cu piciorul. Zebra porni la galop spre babuin. Babuinul sări spre zebră. Bum! Poc! Paf! Se ciocniră într-un amestec de păr și copite. Babuinul zbură prin aer și ateriză în mijlocul flăcărilor. Babuinul sări repede în picioare. O, oh, nu! Fundul babuinului era de un roșu aprins și îl ustura grozav. Babuinul mai are și azi fundul roșu. Crenguțele din foc săriră prin aie. Căzură pe zebră, lăsându-i dungi de funingine peste tot. O, oh, vai de mine! Zebra are dungi chiar și azi și este foarte mândră de acest model. Și toate animalele beau din lac oricând vor. Sfârșit!